avem aici instalată una din cele 7 stații seismice din întreaga Republică. Puteți să vedeți aici stația seismică instalată la adâncimea de 60 de metri și se poate vedea stația seismică instalată în această cameră pe partea dreaptă. Este stația seismică. Deci de aici se pot prelua datele exacte despre cât de înalt a fost cutremurul pe scara Richter. Se poate măsura cu tremurul, mai departe se compară cu alte date de la alte stații, însă aici mereu sticlele au fost în siguranță și nimeni nu a avut de suferit. Așa că în caz de ceva, puteți să vă ascundeți aici. Și camera secretă s-a creat în perioada anilor 1985, când Mihail Gorbaciov a fost cel care a impus în Republica Moldova o lege a prohibiției. Aceasta era o luptă împotriva alcoolismului, foarte multe hectare cu vițe de vie au fost tăiate și noi cumva trebuia să protejăm cele mai bune, cele mai exclusive vinuri.